Sărbătoarea de 15 martie marchează ziua izbucnirii Revoluției de la Pesta, când maghiarii s-au ridicat împotriva Imperiului Habsburgic în 1848. Revoluția a fost punctul de pornire al unor transformări burghezo-democratice, care au dus la evoluția societății maghiare. Astfel, din secolul al XIX-lea, această dată a fost sărbătorită ca Ziua Maghiarilor de Pretutindeni. Așadar, în toată țara au avut loc manifestări cultural-artistice și în Reghin această dată a fost marcată la Biserica Catolică, unde au fost prezente oficialități alături de preoți reformați și catolici. La eveniment au luat parte și zeci de etnici maghiari care au asistat la depunerile de coroană, la statuia lui Petru Fișandor și la un scurt program artistic unde s-au recitat poezii și s-au intonat cântece cu tematică istorică. Voroc pe nuncă serele, gândurite casnă, pe dugna pogominto, virano, virano. Trudjbe, hogy mi mondanak, az vagy, akinek tartod magad, még akkor is, ha szembe fúj a szél.